Bună ziua, lumea, eu sunt Sori și bine v-am găsit la un nou episod. De data asta vom face o serie de survival cu Robert! Salut! Mă stați puțin să dau third person view. Bună, bine. Cealaltă serie de survival, cum să zic eu, am pierdut mapa și începem una nouă, e mai bine așa. Hai, Robert, tai puțin lemn ca să începem. Bine. Cine se duce la mine? Mă duc eu sau tu? Sau mergem amândoi? O să mergem amândoi. Da. Și ne facem o mină, dar unul e pe cale, unul pe cale, ca să nu ne apucăm. Da. Nu știu ca să mergem să iau, Da? Da. Unde facem casa? O să căutăm un loc. Uite aici. Am găsit un loc. Facem, uite, dărtul ăsta așa și o să Lemnul punem ăsta așa. alb ne ajută la ceva? Da. Ei, lasă că... Vezi că fac eu crafting table. Bine. Ia. Dacă ai nevoie. O să am ca să fac cu târnăcop și sabie nu fac acum, facem un cabăl. Așa. Sabie, de cât târnăcop faci? Fac 2 târnăcoape? Am eu. Nu, eu mi-am făcut singur. Facem aici bine. Unde încep mine? Lângă dealul ăla. În spatele tău. În spatele tău. Da, te-am văzut. Dacă vrei toți începe altă mină. Să avem fiecare mina lui. Hai că vreau să începem tare pentru că nu avem multe minute de jucat. Hai că nu avem mult timp. De ce? Pentru că maxim 12 minute. Bă, ce faci? Hai mă, eu... Du-te încolo, du-te aici, du-te așa. Încolo. Nu încolo. Hai, bă, nu mai da, unde? Încoace. Ah, Aoleu, ce greu ești de cap. zvârtul. Știu. Fer! Stai, Să mor tu. să mor eu. Da, Am mă. duc să-mi fac sabie. Nu-ți fă sabie de fer. Nu sabie, mă. Târnăcop de Așa. cabel ca să sparg ferul. Da, că eu mai am puțin cablu ca să facem și furnal. Sper că să nu ne auzim încet, dar nu ne auzim, că am pus de asta și de pe laptop. Ce sper eu să nu se audă sunetul prea tare. Eu sunetul încet. Dă și tu puțin sunetul mai ce poate se aude prea tare. Se aude și de la tine. Înregistrez, da, se aude și de la tine, că înregistrez microfonul. Așa. Bun. De-abia aștept să mai creștem. Am crescut puțin, am avut destul de multe vizionări. Și chiar aștept să mai creștem. Pentru că am făcut un, să zicem așa, un schimb de abonamente cu Alexia. Și vedem noi. Fac un furnar. Ce prost sunt am... nu am făcut două. Ba da, am făcut două. Am făcut două furnale. Ai găsit cumva ceva cărbune? Nu? Facem un manual din lemn. Fă și mă chem ca să... Dă-ți brightness-ul la maxim. Da, bună. Ca să nu mai... Că eu văd bine cu brightness-ul la maxim. Și dacă vreau mai dau și uite așa cu tableta. Se vede și mai luminos. Se vede așa. Tot îl vezi așa? Stai așa. Să merg eu să... Fac... Aoleu! Asta am dat puțin microfonul cu... puțin mai încet. Fac un cărbune și îți dau ție alea ce mai rămân. Hai să plantăm copăcei.
De unde vrei cu copii? Am eu. Uite. Fac toarce? Da. Ești puțin mai sus ca să nu stați cu cobortul mai pe unde te duci tu. Da, hai să sparg și eu frate. De fapt, stai că vine la tine. Dar mai ieși și tu. E, de fapt, sunt foarte aproape las. Uite. Uite. Dă-l. A. Dă-l. Își. Iar eu cred că am câte minute am filmat. 6 minute! Aoleu. De repede trece timpul. Dacă e Robert, mai filmăm un episod și pe ăla îl pun mâine. De dimineață. Și așa. Sau mâine seară, dar nu. De seară pun altceva ca să nu fie numai Minecraft. Și mâine dimineață. După ce filmez vreau să pun. Îmi pare rău că seara n-am pus videoclip, dar am ce face. A fost și robosit după Rebel Zone. Da, exact. Adică, frate. Da, să puneți jocuri în comentarii, că nu mi-a spus niciunul, da. Foarte, foarte. Și vede chiar, ce să zic, se vede că mă susțineți. Bine, aici nu m-am abonat. Da, în fine. Dar am view-uri totuși. Așa, tu ce faci? Bine. Bine. Foarte bine. Eu merg să stai lemne. Ai găsit fier sau ceva? Nu, mult granit. Și Eu am găsit departe. 15 fier. Mult granit și andesit. 15 bucăți de fier. Să mor tu. Să mor eu. Să faci 2 târlăcoape. Mergi sus. Da. Și Sabi? Nu, Sabi nu face de ăsta, zice, de piatră. De stone. Uite ceasul. Ok. Cărbune. Bun, mondial. Eu fac o Sabi. Ce l-am bunat. Bă. Fac eu. Bă, eu ies afară, stai lemne. Și acum, bă, fac o sabie, merg la vânat. Au. Cum să mai merge ție? Fără lag, fără nimic. După în câteva minute să trec și o să învăț jumătate de oră, o oră. Așa, înțeles? E 2 jumate. A primit microfon. Da. Oh, finele mai vin sus. Bă. Ce?
A făcut lumea pe infinit. Ce? Să nu faci lumea pe infinit. Deci n-a făcut lumea pe infinit. Și nu poți să dai? Spune că da. Da, pot. Vrește serverul. E chifir. Da? Eram. E pe infinit? Da, e pe infinit. Bine că nici nu ne-am pierdut încheiarea. Sunt într-o mlaștină. Am găsit o mină. Au. Au. De ce te îndepărtezi? Am găsit iar. Și acum își da. Îndepărtează-te mai mult. Îndepărtează-te. Și coal. Am găsit că am level 1 și... Bă, Roberte. El deci prea altă, bă, eu ies afară, merg să tai lemne. Și după aia îmi fac un... Bă, eu fac o sabie, stai puțin, îmi fac o sabie mă duc să vânez. Și acum minez. Bă, frate, Zi. caută și tu niște oi. Asta vreau să caut. E noapte? Ce? E noapte? Nu. Nu știu ce dificultate am, deci sper să nu fie noapte. Ce era să mor? Am găsit lavă. Nu se runea. Hai, bă, crezi chiar așa de prost? Hei! Bă, eu mă duc să mă Bă, nu sări. sar. Eu cu shift. Sorine. Oh. Am văzut gold. Ce? Gold. Poți să-mi dau TPA? Nu? Există comenzi. Unde e goldul? Uite. Da. Dar e bun? Cumva am văzut mai bun. Dar știi cum faci? Fă-ți un pod, așa. Taci, mă crezi prost. Eee! Poate. Doar puțin. Foarte. Mult. N-am zis eu nimic, el a zis-o. Am văzut goldul. Am văzut gold. Și lângă gold. Și nu pot să... Ah, bă, da. Desigur că pot să fac un de ăsta de... Bă, sigur, poți să-l faci cu de ăla de... Așa? Era lemn. Era lemn? Și ce dacă nu-i lemn? Nu pot să fac. Crafting table. Bun, încheiem și primul episod aici. Eu sunt Sorin și voi tocmai m-ați urmărit. Dați un like, un share și un subscribe. Bye!